Aș vrea să mai citesc un pasaj din Scripturi, Faptele Apostolilor, capitolul 16, versetul 22, și apoi un verset din Matei, capitolul 25, versetul 6. Norodul s-a ridicat și el împotriva lor și dregătorii au pus să le smulgă hainele de pe ei și au poruncit să-i bată cu nuiele. După ce le-au dat multe lovituri, au aruncat în temniță și au dat în grijă temnicerului să-i păzească bine. Temnicerul, ca unul care primise o astfel de poruncă, i-a aruncat în temnița din lăuntru și le-a băgat picioarele în butuci. Pe la miezul nopții, Pavel și Sila se rugau și cântau cântări de laudă lui Dumnezeu, iar cei închiși îi ascultau. Deodată s-a făcut un mare cutremur de pământ, așa că s-au clătinat temeliile temniței, îndată s-au deschis toate ușile și s-au dezlegat legăturile fiecăruia. Temnicerul s-a deșteptat și când a văzut ușile temniței deschise, a scos sabia și era să se omoare, că își credea că cei închiși au fugit. Dar Pavel a strigat cu glas tare, să nu-ți faci niciun rău, căci toți suntem aici. Atunci temnicerul a cerut o lumină, a sărit înăuntru și tremurând de frică s-a aruncat la picioarele lui Pavel și ale lui Sila. I-a scos afară și le-a zis, domnilor, ce trebuie să fac ca să fiu mântuit? Pavel și Sila i-au răspuns, crede în Domnul Iisus și vei fi mântuit tu și casa ta. Și au vestit cuvântul Domnului atât lui cât și tuturor celor din casa lui. Temnicerul era cu el chiar în ceasul acela din noapte, le-a spălat rănile și a fost botezat îndată el și toți ai lui. După ce i-au dus în casă, le-a pus masa și s-a bucurat cu toată casa lui că a crezut în Dumnezeu. Matei, capitolul 25, versetul 6. La miezul nopții s-a auzit o strigare, iată mirele, ieșiți în întâmpinare. Amin. Vă rog să vă reașezați. Pentru că suntem în perioada evanghelizărilor și mereu mai alergăm și pe la evanghelizări, am ales în această dimineață să am un mesaj de evanghelizare, pentru că apreciez că și noi penticostalii mai trebuie să ne pocăim și toți ceilalți care nu sunt botezați la Biserica Penticostală au nevoie de pocăință și de aceea ne rugăm din toată inima Dumnezeu să ne binecuvinteze. Cel mai mare eveniment care se va întâmpla în universul acesta este revenirea în slavă a Domnului Iisus Hristos. Oamenii credincioși care cred cuvântul lui Dumnezeu și îl cred pe Dumnezeu pe cuvânt, așteaptă răpirea bisericii. O mai așteptăm? O mai așteptăm? Frați și surori, dacă am pierdut obiectivul acesta, de fapt ne-am pierdut ținta. Dacă am pierdut scopul acesta, ne-am pierdut direcția. Imaginați-vă că oamenii aceștia, slujitorii lui Dumnezeu, au ajuns într-o cetate trimiși de Dumnezeu. Și în cetatea aceea, nu după mult timp, au ajuns în pușcărie. Știți detaliile, nu insist asupra lor. Și eu dacă aș fi fost colegul lui Pavel, care a avut vedenia, descoperirea să mergem în zona aceea, cu toată prietenia sau dorința de colaborare, i-aș fi cerut explicații. Păi Pavel, mai spune-mi încă o dată ce ai visat, ce vedenie, ce ai văzut, că se pare că toate sunt încurcate. Pe lângă faptul că erau în pușcărie, înainte de asta li s-au dat multe lovituri, nu știm câte. La evrei nu putea să le dea mai mult decât 40 fără una. Asta era lege. La romani, nu știm. Zice, multe lovituri. În temnița din lăuntru, care nu vă puteți imagina și nu ne-o putem imagina, în sensul că noi trăim în confort, noi avem condiții, sigur că uneori e prea cald, alteori e prea frig, alteori avem anumite nemulțumiri care nu scăpăm niciodată de ele. Dar acolo era pușcărie, oameni buni. Acolo minosea probabil la șobolani, a mizerie,
a mucegai. Acolo era undeva o zonă închisă, probabil fără ferestre sau cu niște ferestre foarte mici, cu foarte puțin oxigen, cu foarte puțin aer și fără lumină. În astfel de condiții erau oamenii lui Dumnezeu băgați cu picioarele în butuci și probabil cu mâinile legate în lanțuri. Și pe la miezul nopții oamenii lui Dumnezeu aleg să facă ceva ce noi facem la biserică atunci când suntem bine dispuși. În rest nu facem. Noi când nu suntem bine dispuși nu cântăm, nici măcar în condițiile astea. Când nu suntem bine dispuși nu ne rugăm sau avem alte activități. Dar ei aleg să facă asta, să aibă dispoziția asta bună să cânte. Cine are inimă bună să cânte. Ăștia în pușcărie, în condițiile pe care vi le-am prezentat și nici măcar nu vi le pot prezenta, ei sunt în bună dispoziție să cânte. Vă puteți da seama? La o astfel de priveliște, la o astfel de evangelizare, Dumnezeu, la miezul nopții, intervine cu putere și aduce eliberarea. Slăviți să fie Domnul! Și mesajul pe care Domnul mi l-a pus pe inimă să-l transmit în această zi este acesta. De la noaptea eliberării la noaptea răpirii. Și ascultați-mă bine, nu există o noapte a răpirii pentru nimeni dacă nu există o noapte a eliberării. Degeaba aștepți răpirea dacă n-ai trăit eliberarea. Degeaba aștept să te întâlnești cu Domnul, să auzi strigarea aceea, iată mirele, ieșiți în întâmpinare dacă n-ai trăit o realitate a eliberării în viața dumitale. Apartenența de biserica penticostală nu eliberează pe nimeni. Apartenența de biserica ortodoxă nu eliberează pe nimeni. Apartenența de un sistem religios, o confesiune religioasă, nu îți dă garanția că vei auzi strigarea și că vei fi răpit la cer. Nu îți dă. Dar există un moment în care Domnul vrea cu adevărat să ne elibereze. Și mă rog în această zi, încă o dată, să ne mai cerceteze Duhul Sfânt. Eu nu vă cunosc pe dumneavoastră, cum dumneavoastră nu mă cunoașteți pe mine. Noi nu știm care sunt frământările dumneavoastră, eșecurile dumneavoastră, noi nu știm care sunt căderile dumneavoastră, dar aici este prezent Dumnezeu. Și aici este prezent Duhul Sfânt care cercetează totul. Și spunem din toată inima, lăudat să fie Domnul. În noaptea eliberării, oameni buni, în primul rând, se surpă toate temeliile. Și este nevoie de surparea tuturor temeliilor, pentru că nu poți zidi pe dărâmături și nu poți zidi pe năruiri și nu poți zidi pe lucruri mișcătoare. Nu se poate. Și Domnul Iisus Hristos, referindu-se la lucrul acesta, spunea în Evanghelia după Matei, în capitolul 7, și la un moment dat vorbea despre cel care și-a zidit casa pe stâncă și a continuat să spună despre cel care și-a zidit casa pe nisip. Versetul 26, însă oricine aude aceste cuvinte ale mele și nu le face, va fi asemănat cu un om nechipzuit care și-a zidit casa pe nisip. Și când casa este pe nisip, și când temelia credinței este pe nisip, și când stabilitatea este pe nisip, te deranjezi repede, te superi repede, te pornești repede, spui cuvinte care n-ar trebui, te uiți repede unde n-ar trebui și derapezi foarte repede. Știți de ce? Că n-ai stabilitate. Și în această zi, când Duhul Sfânt este prezent la Betania, să ne cercetăm fiecare dintre noi cum este consolidată credința noastră și pe ce este bazată relația noastră cu Dumnezeu. Și mă rog, Doamne, ai milă de noi. Marele Saul, înainte să ajungă apostolul Pavel, era un om foarte religios, foarte religios. Terminase școala, așa cum bine știți, la picioarele celui mai învățat teolog din vremea aceea, cu numele Gamaliel. Și după ce a terminat această perioadă de învățare, de facultate în termenii noștri, și a luat scrisori de împuternicire ca să meargă, să aducă pe oameni la Ierusalim care își permiteau să se închine altfel de cum credea el sau cum știa el. A apărut așa o veste că sunt unii care se roagă numele unui așa zis Iisus și se închină
în numele acestui Iisus și el a vrut să distrugă calea aceasta, aducându-i la Ierusalim, aruncându-i în temniță și făcând ceea ce și-a propus să facă. Numai că într-o zi, cum bine știți, mergând pe drumul Damascului, când era înconjurat de cei care l-ajutau și l-apărau ca să aibă această misiune îndeplinită și când avea scrisorile în buzunar care să-l împuternicească, deodată a strălucit o lumină din cer. A căzut jos de pe calul lui, în praful drumului, și în timp ce el tremura acolo speriat, o voce i-a vorbit. Saule, Saule, pentru ce mă prigonești? Speriat omul, că a rămas cu ochii închiși, avea ca niște solzi pe ochii lui, speriat. Pe cine prigonesc? Eu am crezut că fac bine, eu am crezut că ceea ce fac, fac în numele religiei, fac în numele datinilor, fac în numele obiceiurilor, eu am crezut că fac bine. Și Domnul îi spune, eu sunt Iisus pe care îl prigonești. Ce trebuie să fac? Du-te în cetate și ți va spune ce trebuie să faci. 3 zile și 3 nopți, n-am mâncat, n-am băut nimic. Și în cele din urmă a mers la el omul lui Dumnezeu. Doamne, fă ca în biserica noastră să fie tot mai mulți oameni al lui Dumnezeu, care să aibă mesaje clare din partea lui Dumnezeu, care să le vorbească Dumnezeu, pe care să-i trimită Dumnezeu. Și biserica spune, amin, Doamne. Și s-a dus omul lui Dumnezeu și când a intrat în casă a spus, frate Saule, Domnul Iisus care ți s-a dat pe drumul Damascului m-a trimis la tine ca să mă rog pentru tine să scapeți vederea și să te umpli de Duhul Sfânt. Și omul care avea temelia pe un fel de nisip mișcător, pe datin, pe obiceiuri, pe anumite gândiri omenești, de data aceasta își consolidează temelia pe o stâncă care nu se mișcă niciodată și care este Iisus Hristos. Și cel mai mare prigonitor, probabil, din perioada aceea a bisericii, devine cel mai mare propovăduitor al tuturor vremurilor după Domnul Iisus, este părerea mea, omul care avea să trăiască pentru Evanghelie, să se pună la dispoziția lui Dumnezeu, pentru că și-a așezat temelia pe stânca care este Iisus Hristos. Și când scrie Corintenilor, în întâia sa scriere, în capitolul 3, versetul 11, după ani de zile, bărbatul acesta transmite următorul mesaj, mulțumesc, căci nimeni, nici papa, nici patriarhul, nici biserica, nici păstorii, nici prorocii, nimeni nu poate spune o altă temelie decât cea care a fost pusă și care este Iisus Hristos. Temelia credinței dumitale este pe Iisus Hristos? Temelia credinței mele este pe Iisus Hristos? Să ne verificăm în această zi și să ne consolidăm temelia pe ceea ce vrea Dumnezeu. Nu pe dărâmături, oameni buni, nu pe formalisme, nu pe gândiri omenești, nu pe practici care sunt probabil fără stabilitate. Există o singură stabilitate, o singură stâncă care dă stabilitate. Este jertfa Domnului Iisus Hristos. Și mă rog în această zi, Doamne, dă biruință, mărit să fie Domnul. Știți că poporul Israel a derapat atât de mult, încât la un moment dat nici ei nu mai știau cine-i Dumnezeul adevărat. Incredibil. Un popor care reprezenta pe Dumnezeu, singurul popor care reprezenta pe Dumnezeu, a ajuns într-o confuzie spirituală încât nu mai știa cine-i Dumnezeu, Baal sau Dumnezeu. Și Ilie este nevoit să-i cheme pe Carmel, așa cum bine știți, și acolo să facă o lucrare dumnezeiască în care să se demonstreze cine este Dumnezeul adevărat. Dar înainte să se întâmple lucrul acesta, și înainte ca Domnul să trimite foc din cer, la un moment dat, Biblia spune, în capitolul 18 din 1 Împărați, că Ilie a făcut ceva. A făcut ceva, poate ceea ce trebuie să facem noi, în casele noastre, în familiile noastre, în viața noastră personală. Ilie a zis, versetul 30, apropiați-vă de mine tot poporul. Și poporul s-a apropiat de el. Și a doua parte a versetului, Ilie adresa altarul Domnului și vă rog să citiți cu voce tare. Care fusese? Cum? Nu dărâmat. Nu dărâmat. Sfărâmat. Știți ce înseamnă sfărâmat? Știți ce înseamnă să fie o piatră sfărâmată? Aproape să nu mai poți spune una cu alta.
aproape irecuperabil. Cum sunt altarele din viața noastră? Cum sunt altarele din viața noastră personală? Cum sunt altarele din familia noastră? Oameni buni, ascultați-mă. Trebuie să ne întoarcem la Dumnezeu din toată inima. Este vremea să renunțăm la superficialisme. Este vremea când să îmbrățișăm o sinceritate sfântă. Pentru că ne calcă tăvălugul neascultării tot mai mult. Trăim o vreme grea, o vreme care n-am mai trăit-o niciodată, cu manifestări și cu lucruri cu care ne confruntăm, care n-au mai fost niciodată. Niciodată. Și nevoie în egală măsură să ne înarmăm și să fim întăriți de Dumnezeu. Și mă rog Dumnezeu să ne dea putere. Și aceasta nu se poate decât la rugăciune. Biruința bisericii niciodată n-a fost în altă parte decât la rugăciune. Să ne reașezăm temelia credinței noastre pe fundamentul care nu se mișcă, care este Iisus Hristos. Și să ne întoarcem la viața de rugăciune. Ajută-ne Dumnezeule! În al doilea rând vreau să spun, din noaptea eliberării la noaptea răpirii, se deschid toate ușile. Pentru că sunt uși înțepenite, oameni buni, sunt uși închise. Și întâi a fost închisă o ușă dinspre Dumnezeu, înspre noi, înspre oameni. Și imaginați-vă că venea evreul, intra până într-o anumită zonă și dintr-o dată în fața lui apărea o perdea foarte înaltă, foarte groasă și foarte grea. O perdea pe care nu putea să se treacă. Se numea perdeaua din lăuntru. Și de fiecare dată pleca de la închinare cumva neîmplinit. Că dincolo de perdea el nu avea acces, că acolo era prezența reală a Dumnezeului în fața căruia el se închina. Accesul era blocat. Ușa dinspre Dumnezeu, înspre evreu, înspre oameni, era închisă. Și într-o noapte, era zi de fapt, dar ziua s-a făcut noapte. Când Domnul Iisus era pe cruce, când agoniza între doi tâlhari, soarele n-a mai putut să vadă priveliștea aceea. Astele cerești n-au mai putut să lumineze. Și Biblia spune, Matei, capitolul 27, versetul 45, de la ceasul al șaselea până la ceasul al nouălea s-a făcut, deși nu era întuneric, s-a făcut întuneric. A venit un mare întuneric, a venit noaptea. Și când Domnul Iisus își dă Duhul, versetul 50, a strigat iarăși cu glas tare, și și-a dat Duhul, citesc la versetul 51, și îndată, ușa care era înțepenită, ușa care de vreme era închisă, ușa care era blocată, ușa la care nu se avea acces, locul în care nu puteai să intri, pentru că era slava lui Dumnezeu și era acces interzis. Se rupe, fără nicio mână. Fără intervenția vreunei unelte de tăiat, se sfârșie, se rupe de sus până jos. Și Dumnezeu ne creează această cale deschisă dinspre El înspre noi. Și strigăm în această zi, lăudați să fie Dumnezeul nostru! Lăudați să fie Dumnezeul nostru! Și Evrei, capitolul 10, versetul 19, transmitea autorul cărții către evrei și spunea adevărul acesta despre momentul și despre lucrarea pe care a făcut-o Domnul Iisus. Astfel, dar fraților, fiindcă prin sângele lui Iisus avem intrare slobodă în locul preasfânt. Tu astăzi nu ești la cina Domnului ca și la o lucrare formală, ca și o lucrare de rutină, ci tu astăzi intri în prezența lui Dumnezeu. Tu astăzi ai contact cu Dumnezeul care trăiește. Tu astăzi vii în prezența lui Dumnezeu prin sângele lui Iisus Hristos. Intrarea slobodă nu-i prin intermediul bisericii pentecostale, nu-i prin intermediul, vrednicii vreunui om, ci intrarea înaintea Domnului, înaintea prezenței lui Dumnezeu, este prin sângele lui Iisus Hristos. Te rog să lași următorul verset și continuă. Spune cuvântul lui Dumnezeu, pe calea cea nouă
Și? Și? Își construiesc oamenii palate. Am auzit că unii își permit să-și facă străzi aurite și calcă pe ele. Și poate nici măcar nu drăznesc să calce. Dar n-am auzit să intri într-o anumită zonă pe o cale vie. Cum intri tu pe parchetul acesta, să intri pe o cale vie. Și calea vie este trupul lui Iisus Hristos, pe care a deschis-o prin perdeaua din lăuntru, adică trupul său. Tu intri pe calea cea nouă și vie, pe care Domnul a deschis-o în prezența lui Dumnezeu. Eu intru pe calea cea nouă și vie, care Domnul a deschis-o în prezența lui Dumnezeu. Și acesta este trupul lui Iisus Hristos. Slăvit să fie Domnul! De aceea a spus Domnul, cine mănâncă trupul meu și bea sângele meu, are? Are? Viață veșnică. Nu ai altă modalitate, nu este altă ușă, nu este alt drum. Spunea Domnul Iisus în Evanghelia după Ioan, capitolul 10, versetul 9. Eu sunt ușa. Pe aici se intră. Mântuire este doar pe aici. Drum este doar pe aici. Biserica și lucrarea mântuitoare este exclusivistă, oameni buni, exclusivistă. Am spus-o și altă dată, o spus și în această zi. Nu există variante la mântuire. Nu există prin Sfânta Paraschiva, prin Sfânta Maria, prin Sfântul Anton, prin Sfântul Cutare. Nu! Noi pe sfinții respectăm, îi recunoaștem, dar nu îi venerăm. Între Dumnezeu și om există un singur mijlocitor. Iisus Hristos. Slăviți să fie numele Lui. Există un singur Mântuitor, Iisus Hristos. Slăviți să fie numele Lui. Există o singură cale, nouă și vie, Iisus Hristos. Slăviți să fie numele Lui. Și mă rog în această zi Dumnezeu să te cerceteze, oricine ai fi, să-L primești pe Domnul Iisus Hristos ca Mântuitor personal și să te bazezi pe această lucrare nouă și vie care te aduce la Dumnezeu. Și spune Apostolul Petru în Fapte, capitolul 4, versetul 12. În nimeni altul nu este mântuire, că nu este dat sub cer niciun alt nume în care oamenii trebuie să fie mântuiți. Și să spunem noi la Betania, lăudați să fie Domnul Iisus! Lăudați să fie Domnul Iisus! Dar mai există o altă ușă înțepenită de la noi spre Dumnezeu. De la noi spre Dumnezeu. De la Dumnezeu spre noi, a deschis-o El. Accesul de la Dumnezeu spre noi l-a rezolvat Domnul. Prin cruce, prin moarte, prin jertfa de la Golgota. Dar există o altă ușă de la noi spre Dumnezeu. Și o găsim în Apocalipsa, capitolul 3, versetul 20, unde Domnul spune, iată, eu stau la ușă și nu forțez. Iată, eu stau la ușă și bat. Dacă aude cineva glasul meu și deschide. Dar dacă nu deschide? Dacă nu deschide, forțează Domnul ușa? Da? Nu, oameni buni. Dumnezeu ne-a creat niște ființe libere. Noi nu suntem niște roboți. Noi suntem niște ființe libere. Dumnezeu ne-a creat posibilitatea să alegem. Da? Mântuirea nu este obligatorie. Mântuirea este dacă vrei. Domnul a spus, Luca, capitolul 9, versetul 23, dacă vrea cineva să mă urmeze, să se lepede de sine, să-și ia crucea și în fiecare zi să mor, dar dacă nu vrea, este problema lui. Nu este obligat. Dumnezeu spune alternativa și în Deuteronom spunea prin capitolul 30, îți spun în față viața și moartea. Și Domnul recomandă, alege viața, dar tu poți alege și moartea dacă vrei. Este alegerea ta. Este decizia ta. Ușa este cu mânerul sau cu deschizătorul doar spre tine. Tu ești cel care poți să deschizi sau care, dacă vrei, deschizi. E sigurul care poți să o faci. Spunea poetul unei cântări vechi, nu-l lăsa să plece trist. Poate niciodată. Mâna lui la ușa ta n-are să mai bată. Astăzi este ziua când Domnul încă mai bate la inimi.
Eu nu vă cunosc pe toți, aici sunt și prieteni, aici poate sunt și fii risipitori, să-i cerceteze Dumnezeu și să fie ziua întoarcerii fiecăruia dintre noi. Am mai spus asta bisericii în vinerea dinainte de nașterea Domnului. Sărbătoarea a fost duminică seara, cred că ajunul. Am primit un telefon de la Iași, de la un frate păstor, și mi-a spus că un cetățean din zona dumnealor este la oncologie. A trăit toată viața lui departe de Dumnezeu, deși părinții au fost pocăiți, au fost mai mulți frați, el era cel mai mic din familie, 60 și ceva de ani. Dar acum a luat decizia să se boteze. A spus, frate, este perioada sărbătorilor, știu că e greu, dacă ați putea să mergeți până la oncologie, să găsiți o formulă. Am stat pe fratele Caleb, care e aici, ne-am dus împreună, am stat de vorbă cu medicul care era responsabil, cred că acolo, și omul acela ne-a spus, după ce am spus numele, despre cine e vorba, a spus, domnilor, vă apreciez că ați venit. Bărbatul acesta, din punct de vedere oncologic, mai trăiește câteva zile. Dar viața nu o dăm noi, o dă Dumnezeu, a spus medicul. Faceți tot ce puteți face pentru el, că noi vă punem la dispoziție, dacă se întâmplă cumva să plece din lumea asta, să aibă inima împăcată. Ne-am dus așa bucuroși cu fratele Caleb, am fost încurajați de acest medic care coordona zona aceea de la secția de oncologie la momentul acela. Am găsit pe bărbatul nostru stând în pat, om conștient, adevărat bolnav, picioarele cam umflate. Am început să vorbim cu el, să-i spunem că ne-a sunat păstorul, sora dumnealui, că am venit să găsim o formulă să-l botezăm. Și omul acesta foarte senin s-a uitat așa la noi și a zis, domnilor, mulțumesc, îmi pare bine că ați venit, numai că vreau să vă spun, eu mă botez peste 2 luni. Și am zis, cum peste 2 luni? Biblia spune astăzi. Și am încercat noi, că oamenii spun, niciodată nu-i târziu. Asta spun oamenii. Și ce spune Dumnezeu? Evrei, capitolul 4, versetul 11. Câtă vreme rămâne în picioare făgăduința intrării în odihna lui, niciunul din voi să nu se pomenească venit prea târziu. Este o vreme când e prea târziu, oameni buni. Este o vreme când e prea târziu să ne pocăim, este o vreme prea târziu să ne lăsăm de anumite lucruri care le purtăm cu noi, este o vreme când e prea târziu. Și am încercat cu Evanghelia și cu Biblia și cu sentimentele că părinții lui s-au rugat pentru el și dumnealui a rămas pe poziția dumnealui. Mă botez peste 2 luni. Și în final am făcut o rugăciune și am plecat. Ce puteam să fac? Am sunat pe păstor și frate Bujor, șocat, nu vie să cred. Am sunat-o pe sora dumnealui. Femeia a început efectiv să urle la telefon. Frate Bujor, părinții noștri s-au uscat pe picioare postind pentru el. Părinții noștri au intrat în mormânt cu durerea în suflet că el nu s-a pocăit. Nu pot să cred. Era ultima, era șansa lui. Plângea femeia aceea la telefon. Ce putem face? Dumnezeu nu mântuiește pe nimeni cu forță. Nu. După săptămână și o zi, în sâmbătă dinainte de anul nou, m-a sunat același păstor. Îmi pare rău că vă deranjez, oricum v-am mai sunat acum de sărbători. Vreau să spun că omul nostru este în drum spre Iași. A plecat de la Cluj, acum chiar ajunge în câteva ore, 2 ore acasă. Numai că este în sicriu. Am primit așa ca o lovitură în inimă. I-auzeam vocea lui, atât de simplu, atât de senin. Peste 2 luni. Noi de când ne-am hotărât să slujim pe Domnul și încă n-am făcut-o cu adevărat? De când am hotărât să ne pocăim și știm de ce mai trebuie să ne pocăim și n-am făcut-o? De când am fost superficial în relația noastră cu Dumnezeu? Sau dumneata care mă asculți că ești aici? Sau pe unda internetului?
care încă n-ai încheiat un legământ cu Domnul, cât vei amâna? Ziua aceasta este ziua harului. Ziua aceasta este ziua mântuirii. Ziua aceasta este ziua îndurării. Lăudat să fie Domnul! Și mă rog ca Dumnezeu să dea putere și să dea biruință și să deschizi ușa, repet, nu pentru un sistem pentecostal, ci să deschizi ușa pentru Iisus Hristos. Și Dumnezeu să te binecuvinteze. De la noaptea eliberării la noaptea răpirii, în al treilea rând, se rup toate legăturile. Oameni buni, nu avem ce căuta la noaptea răpirii cu legături după noi străine. Nu avem ce căuta. Frați penticostali, la Biblie scrie că nimic cu zbârcitură, nimic care este spurcat, nimic care are ceva cățături lumești, nu va fi acolo. Nu va fi acolo. Nu trăiți imaginar. Nu lăsați să vă dezamăgească diavolul și firea pământească. Acolo trebuie să fim sfinți și sfințiți de jertfa lui Iisus Hristos. Dar pentru asta trebuie să fim oameni care să ne luptăm în fiecare zi. Ai legături străine, sunt legături străine. Poate ești tânăr și ai legături străine. Poate ești mai în vârstă și ai legături străine. Poate ești bărbat sau femeie și ai legături străine. Poate în locul în viața mea există legături străine. Hristos este Cel care rupe legăturile străine. Măriți să fie Domnul! Mărit să fie Domnul! Și în această zi ne rugăm ca Domnul să dea la o parte orice legătură străină. Așa cum era rugăciunea și la limbă, și la ochi, și la viață, și la trăire, și la interior, și la tot ce avem noi și tot ce suntem noi. Să fim liberi pentru momentul când Hristos va reveni în slavă. Mărit să fie numele Lui! Se rup toate legăturile. Că nu ai ce căuta la noaptea răpirii cu legături străine. Nu aștepta. Nu aștepta. Și tu știi foarte bine realitatea din viața ta. Îi spunea Domnul Bisericii din Efes, pe care Domnul o apreciază pentru calitățile ei, pentru răbdarea ei, pentru statornicia ei, pentru faptul că n-a obosit. Apocalipsa, capitolul 2. Dar la un moment dat îi spune Domnul, dar ce am împotriva ta este că ce s-a întâmplat? Nu ți-ai pierdut dragostea din tâi. Ți-ai părăsit-o, asta înseamnă deliberat ai decis asta. Tu ai acceptat ca să nu mai ai dragostea din tâi. Tu ai acceptat să trăiești fără dragostea din tâi. Tu deliberat ai părăsit-o. A părăsit nu înseamnă că am pierdut. A părăsit nu înseamnă că a fost o întâmplare. Nu înseamnă că a fost un incident. Înseamnă că deliberat am acceptat asta. Conștient am acceptat asta. Și Domnul îi spune, întoarce-te și vezi de unde ai căzut. Pentru că s-ar putea să vă surprindă ce vă spun. S-ar putea să fiu slujitor și să fiu căzut. S-ar putea să am daruri ca nimeni altul, să fiu căzut. S-ar putea să creez imagine și să fiu căzut. Și când vă spun asta, mă uit la Isaia, în templu, în prezența lui Dumnezeu. Capitolul 6, unde marele profet și evanghelist al Vechiului Testament spune: vai de mine, sunt un om, cum? Pierdut. Păi cum să fii pierdut, mă omule, că tu ești? Sunt un om pierdut. Am buze necurate, locuiesc în mijlocul lui popor, tot cu buze necurate. Am o problemă. Noi nu mai avem buze necurate, că noi nu mai vorbim, acum nu mai scriem. Noi avem degete necurate și minte necurată și cugete necurate. Că vorbim tot mai puțin și scriem tot mai mult și răspundem de ceea ce scriem. Că Dumnezeu vede fiecare detaliu, se spunea, fiecare aspect al interiorului nostru. De aceea, oameni buni, vrea Hristos să rupă toate legăturile. Și mă rog în această zi la Betania, înainte să fim la cina Domnului, cum face rugăciunea de mărturisire, Hristos să se apropie de fiecare dintre noi.
și toate legăturile care sunt în viața mea și toate neeșecurile și toate neîmplinirile mele spirituale, să mă vindece Domnul de ele. Ce m-ar ajuta? Și ce m-ar ajuta? Și spunea Apostolul Pavel, dacă eu ajung să fiu lepădat, ce mă ajută la asta? Ce mă ajută că sunt predicator? Ce mă ajută că sunt proroc? Ce mă ajută că sunt penticostal? Ce mă ajută că sunt om care fac dărnicie? Ce mă ajută? Nu mă ajută la nimic. Și în ultimul rând vreau să spun. De la noaptea eliberării, la noaptea răpirii, prezența incontestabilă a Duhului Sfânt. Lăudați să fie Domnul! Nu cred că Pavel l-a văzut pe temnicer. Nu cred. Eu cred că era noapte, așa cum v-am spus. Nu cred că temnicerul era în aceeași cameră cu deținuții. Cu siguranță avea zona lui. Dar când și-o dat seama de cele întâmplate, când și-o dat seama de cutremur, de eliberarea deținuților, și-a luat o sabie și a vrut să se omoare. Și Pavel, care avea și darul cunoștinței din partea lui Dumnezeu, aceasta înseamnă prezența reală a Duhului Sfânt, a strigat cu glas tare, meriți să mori după cum te-ai purtat cu noi. Aruncă-te! Așa i-au zis. Dar după câte lovituri le-au dat, după modul cum le-au strâns picioarele și poate mâinile în lanțuri, merita măcar o zgârietură așa mai mare să-și facă. Dar acolo era prezent Duhul Sfânt. Și menirea lui Pavel era nu să-și vadă dușmanii cum mor sau cum suferă. Cei care cu câteva ore înainte s-au purtat bestial cu el. Menirea lui Pavel era să vadă oameni mântuiți. Da. Și strigă cu glas tare să nu-ți faci niciun rău. Să-ți faci rău e planul diavolului. Să-ți faci bine este planul lui Dumnezeu. Slăviți să fie Domnul. Știți câți oameni au gânduri de sinucidere în jurul nostru? Știți câte frământări sunt și nopți nedormite și panică și frică și groază? Inimaginabil. Inimaginabil. Uitați-vă ce se întâmplă în jurul nostru. Uitați-vă cu această semi-libertate de droguri. Uitați-vă cu tot ce se întâmplă, câți tineri, câți oameni își pun capăt zilor. Te îngrozești! Și în prezența Duhului Sfânt, Pavel strigă, călăuzit de Duhul lui Dumnezeu, să nu-ți faci niciun rău. Noi toți suntem aici. După ce a scos afară, omul se aruncă cu fața la pământ înaintea lor. Domnilor, ce să fac? Să fiu mântuit. Este nevoie de prezența Duhului Sfânt în continuare. Promovăm lucrarea Duhului Sfânt la Biserica Betania și în Biserica Penticostală ca și o experiență separată a botezului în apă. Credem că Duhul Sfânt este o realitate și credem că Duhul Sfânt este și botezul cu Duhul Sfânt este de asemenea o realitate. Credem că Domnul Iisus botează cu Duhul Sfânt și credem că unul dintre semnele botezului cu Duhul Sfânt este și vorbirea în alte limbi. Credem în darurile Duhului Sfânt manifestate în biserică, care sunt incontestabile și credem în descoperirile dumnezeiești din adunare și credem în necesitatea lor. Pentru că la Biblie scrie că nu este nicio descoperire dumnezeiască, poporul este fără frâu. Vrem prin cuvântul Evangheliei să fie descoperiri dumnezeiești. Vrem prin cântările de laudă să fie descoperiri dumnezeiești. Vrem prin mesaje profetice sau prin visuri de noapte sau alte manifestări ale Duhului Sfânt să fie descoperiri dumnezeiești. Și Dumnezeu să lucreze cu putere. Lăudați să fie Domnul! Nu promovăm aberații, ci promovăm o lucrare curată și sfântă. Lucrarea Duhului Sfânt. Și răspunsul este, crede în Domnul Iisus, vei fi mântuit tu
și toată casa ta. Ce fain! Pentru că în centrul lucrării, în centrul Evangheliei și singurul Mântuitor, așa cum spuneam, este Iisus Hristos. Și noi strigăm la Betania, lăudat să fie Domnul Iisus. În numele Lui ne-am adunat, în numele Lui vrem să ne apropiem astăzi de tainele binecuvântate, în numele Lui cerem iertare, sângele Lui să ne facă stropirea în această zi, El să ne curățească în această zi și Domnul să ne dea putere să întindem mâna și să o tragem înapoi. Și apropierea noastră să aibă ca și rezultat glorioasă întâlnire cu Iisus Hristos. Mărit să fie Domnul! Nu pentru o sândă, ci pentru viața veșnică. Să fie astăzi o zi a eliberării. Să nu plece astăzi cu legături străine, oricine ai fi. Să nu plece astăzi cu frământări interioare, oricine ai fi. Să nu plece astăzi cu ceea ce ai purtat ani de zile, fie ea ură sau rezerve sau problema ochilor sau altceva. Este momentul când Domnul vrea să te vindece, când Domnul vrea să te elibereze, să te apropii de cina Domnului după voia lui Dumnezeu și să fii pregătit pentru noaptea în care se va auzi strigarea: iată mirele, ieșiți în întâmpinare. Vă rog să nu lipsiți niciunul de acolo. Vă rog să nu lipsim niciunul de acolo. Vrem să fim cu copiii noștri. Vrem să fim cu cei dragi ai noștri. Vrem să fim cu biserica întreagă. Vrem să fim cu răscumpărații Domnului. Și așteptăm ziua aceea glorioasă. Împărățiile se clatină. Neamurile se frământă. Vor găsi tot mai puține soluții pentru problemele lor. Noi știm un lucru. Vine Iisus. Vine Iisus. Slăvit să fie numele Lui. Morții vor învia nesupuși putrezirii. Cei care vor fi în viață vor fi transformați. Și va ninge de jos în sus. Vom zbura spre cer. Vom întâlnirea pe Domnul în văzduh. Și vom fi totdeauna cu Domnul. Acestea nu sunt povești. Acesta este cuvântul lui Dumnezeu, asupra căruia Dumnezeu veghează să-L împlinească. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Dumnezeu să vă întărească. Și să fim cu toți acolo. Doamne, ajută-ne! Amin.